Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi avem o mică problemuță. Lanțul care s-a rupt, din păcate, de nefericire, nu știu cum să o iau. A cedat, nu știu cum și nu știu de ce, în fine. O să încercăm să-l reparăm, pentru că astăzi vreau să mă prind. Da, o să încerc cu ambele mâini, probabil. O să încerc să-l repar. Am decât cele două piese, clama care se prinde, că am văzut cum ar trebui să arate. Are o clamă care trebuie să plină aici, sus, și îl rezolv, înțelegeți? Vine aici o clamă, o zală din aceasta, numai că este pe jumătate. Bun, o să încerc să repar pe acesta. Nu prea, n-am hamul de filmat, că filmam mai ușor. Nu întrebați de ce am această mânușă invers, deoarece când voi monta lanțul aici, mai se atinge partea asta de sus. Deci nu vreau să murdăresc mânușa. Bun, o să strângem pinioanele acestea și acesta mic nu vreau să vă spun ce joc mare are, ia uitați aici, să vedeți, uite. Și că e dinte care trebuie să cadă. Sper că îmi ajunge această trusă de scule, dar mai întâi să încerc să fac lanțul, dacă nu îl voi suda. Sper că nu este nevoie de sudură, că ies mai ieftin așa. Revin după ce îl rezolv. Am încercat să-l prind, nu merge. Am să-l sudez, dacă găsesc unde și la cine. Trebuie să-i dau această protecție carenă jos, schimbătorul la fel dat jos, pus lanțul și sudat. Asta este singura idee care o am. O să-i dau toate astea jos, șuruburile, să-mi vor pe o partea asta, la e perfect. După ce le dau jos, revin. Bun, am început munca, am desfăcut una, două, trei șuruburi, uitați-le aici. Nu este foarte greu. Pun asta aici, cum e ce imbusul, și după aia trebuie să desfac de jos. Are o piuliță pe dedesubt. Este foarte greu cu o mână. Bun, a ieșit și piulița. Împingem șurubul și acum trebuie să le pun pe amândouă, uitați. Le las aici ca să mai vedeți și voi procesul. Mai am pe acesta aici, ăsta aici văd că e diferit. Tot imbusul are, dar nu e, da, merge. Uite așa, are pe partea asta altă o piuliță, vedeți? Și acum eu cu cealaltă mână, pe partea asta îl las așa ca să pot să filmez. Las imbusul așa, șurubinița cu imbus. Ia uite ce ușor merge. Super ușor. După aia cred că îi facem o mentenanță la motor, o revizie. Vedem cum îl curăț. Foarte ușor și acum trebuie să scot șurubul, care este mai greu, nu știu de ce. Este șurubul de la ATV, are imbus ATV-ul. Bun. Și mai am decât unul și atât ăsta, mai atât. În rest, iau, deja iese. A, bă, nu, mai am unul aici, acolo am văzut. Bine că l-am văzut. Revin după ce îl dau jos și vă arăt și cum dau schimbătorul. Bun. Am desfăcut carena aceasta. Să mai ține pe undeva, nu să mai ține. Este doar înțepenită și acum îi dăm asta jos. Are aici. Sper că am cheie pentru el. Eu zic că este ori ăsta. Ori ăsta, vedem acum care e. Acestea două să le folosesc. Bine, sper să vină amândouă. Că poate nu vin și n-am făcut nimic dacă n-au venit. Dar nu pot să mai pun. Ah, perfect, l-am nimerit. În prima, așa. Punem pe acesta la loc. Trusa o găsiți la Kaufland. Parcă de acolo am luat-o, nu mai știu. O am de foarte mult timp. Și mai trebuie să folosim acesta acum. Imediat să o scot. Bun. Este un capăt. Bun. Care va veni fix aici în asta. Să-l scot un pic, să-l scot. Și acum îl montăm. Bun, perfect. Mergem direct la ăsta aici, sper că n-are loc, dacă n-are. Hai să vedeți că n-are loc. Să-l desfacem cu mâna atunci. Da, încerc să-l desfac cu patentul, cu altceva, că nu mi încape. Na, nu mi încape cheia. Nu mi încape. Uitați cum vine. Sau prinde, dar prinde puțin. Și stric ăsta, stric toată cheia.
Revin după ce îl desfac cu un patent, văd eu. Am reușit să bag asta pe aici, dar este imposibil, bă, mânca faci cu asta. Imposibil, mai dau cu niște, nu știu ce, știu că dă vaselină jos, dar nu știu dacă este, nu am VD40, că dacă aveam VD40, vedeam că VD40, da, nu. Ne chinuim acum. Ce să-i bag pe aici pe jos, că are o crestătură specială, uitați-vă, ca să poată să iasă. Mi-am mutat și toată mânușa, mă alunecă și mânușa asta. Da, ce spuneam, alunecă mânușa Andrei pe asta. Să pun și asta la altă mânușă, mai așa peste. Și cum să încercă să învârtim. Nu, am nevoie de ambele, măi. Revin dacă reușesc. Cam atâta și cu vlogul de astăzi. Tot bani am dat jos că am încercat să studiez, dar nu mai avea rost, deoarece ei iau altă instalație cu totul. Lanțul, bineînțeles că nu a mers. Am încercat să-l sudez, dar n-a mers, s-a topit de la prea puternic aparat de sutură până la până l-am sudat eu. Cum am văzut că și cadrul este rupt un pic, dar merge. Care în astea am pus-o la loc, schimbătorul care merge. În rest, foarte bine, foarte mult, dar cam atâta și cu vlogul de astăzi. Mai mult eram ce să vă zic, l-am mai filmat aseară când a venit băiatul cu aparatul de sudură, că mai mult am sudat eu și n-avea cine să filmeze. În rest este totul ok. Pinionul acela l-am putut să strâng, pe ăsta l-am strâns, nu se mai mișcă deloc. Nu se mai mișcă deloc. Așa, ăla de-n față se mișcă, dar am înțeles de la acest băiat că el se mai ocupă cu ATV-uri, că așa se mișcă aproape la toate. Asta l-am prins la locul ei. Carina. Mai trebuie, aoleu, să nu l-am strâns deloc, apare în șurubul. Îl strâng acum repede. În rest este totul ok. Pornire nu vă mai fac pe acest vlog, că nu mai are rost, a pornit ieri foarte, foarte bine. Nu m-am așteptat să pornească așa de bine. Acesta este ATV-ul. Este și de vânzare. 45 de milioane sau 950 de euro, cum vreți. Fără ambrea, semi-automat. Uitați. Cam atât și cu vlogul de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare.